Sunt ouăle alimente sănătoase sau nu prea? Mulți ani, ouăle au avut o reputație negativă din cauza conținutului ridicat de colesterol, fiind considerate dăunătoare pentru sănătate și un factor de risc pentru bolile cardiovasculare. În timp, studiile au arătat însă că îngrijorările referitoare la consumul de ouă au fost exagerate. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în cele ce urmează îți voi vorbi despre cele mai cunoscute 5 mituri despre ouă și care este adevărul din spatele lor. Hai să recapitulăm rapid ce știm despre ouă. Sunt surse de proteine complete, deoarece conțin toți aminoacizii esențiali. Conțin nutrienți valoroși, vitaminele A, B12, D, iod, folat, colină, seleniu, riboflavină, fier, luteină. Aportul caloric al ouălor este de aproximativ 131 de kilocalorii la 100 de grame, astfel că în funcție de mărime un ou poate ajunge la 60-80 de kilocalorii. Se introduc în alimentația copilului încă de la 6-8 luni, fiind foarte bogate în proteine de calitate. Iar acum să începem lupta cu miturile. Ouăle cresc colesterolul. Este probabil cel mai cunoscut mit despre ouă. Conținutul de colesterol al unui ou este într-adevăr semnificativ, circa 200 de miligrame, iar toată această cantitate se găsește în gălbenuși. Când cercetările au indicat o legătură între colesterolul din sânge și bolile de inimă, alimentele bogate în colesterol au devenit incriminate. Totuși, după mai bine de 2 decenii de studii, oamenii de știință au constatat că de fapt grăsimile saturate au un impact mult mai mare asupra colesterolului din sânge, deoarece afectează modul în care ficatul gestionează colesterolul. Pe de altă parte, colesterolul alimentar are un efect redus asupra colesterolului din sânge. Persoanele sănătoase pot consuma fără probleme ouă și alte alimente care conțin colesterol, mai ales dacă sunt sărace în grăsimi saturate. Pe de altă parte, cei care au deja colesterolul mare și un risc crescut de boli cardiovasculare ar trebui să limiteze colesterolul din alimente la cel mult 200-300 de mg pe zi. Albușul e mai sănătos decât gălbenușul. Albușul nu conține deloc colesterol și este bogat în proteine cu un grad ridicat de biodisponibilitate, care sunt eficient absorbite de organism. Gălbenușul are mai puține proteine decât albușul, dar se remarcă prin conținutul de vitamina D, fier, folat, carotenoide, colină. Atât albușul cât și gălbenușul sunt nutritive și pot face parte din alimentația unei persoane sănătoase. Având puțin sodiu, pot fi consumate și de persoanele cu hipertensiune. Pentru ovo-vegetarieni, ouăle sunt o sursă excelentă de vitamina B12. Ouăle cresc riscul de boli cardiovasculare. Un studiu amplu realizat pe circa 120.000 de persoane a arătat că un consum moderat de ouă, adică până la un ou pe zi, nu crește riscul de boli cardiovasculare. La același rezultate au ajuns și alte studii desfășurate în ultimii ani. Însă contează foarte mult și ce alte alimente sunt servite alături de ouă. De exemplu, asocierea cu brânză grasă, cârnați, unt sau cartofi prăjiți urcă mult cantitatea de grăsimi saturate consumate, care într-adevăr cresc riscul de boli cardiovasculare. Ouăle au foarte multe grăsimi. Grăsimile din gălbenuși sunt de bună calitate, majoritatea fiind mononesaturate și polinesaturate. Grăsimile sănătoase sunt necesare pentru absorbția vitaminelor A, D, E și K, contribuie la construcția celulelor nervoase și asigură sănătatea vaselor de sânge și a inimii. Pe de altă parte, cantitatea de grăsimi saturate dintr-un ou este destul de mică, circa 1,7 grame la un ou de 60 de grame. Unele alimente sunt bogate în colesterol și grăsimi saturate, ca de exemplu carnea grasă, smântâna, brânzeturile grase, untul, untura. Alte alimente sunt bogate în colesterol, dar au un conținut mai redus de grăsimi saturate, ca de exemplu carnea slabă, ouăle, fructele de mare și organele. Acestea din urmă pot fi incluse mai frecvent în alimentație față de primele. Nu trebuie să mănânci ouă seara. Contrar părerii generale, se pare că ouăle te ajută să dormi mai bine, deci persoanele sănătoase le pot mânca și la cină. Se știe că există o legătură strânsă între nutriție și somn, în sensul că alimentele pe care le consumăm au un impact direct asupra calității odihnei. Aceasta deoarece anumiți nutrienți, ca triptofanul, contribuie la secreția de melatonină, hormon care declanșează somnul. Ouăle sunt o sursă bună de triptofan, vitamina D și melatonină pură, care ajută unele persoane să adormă mai ușor și să aibă un somn odihnitor. În schimb, deficiența de vitamina D este asociată cu o scădere a duratei somnului și o calitate mai slabă a odihnei. Există și situații în care consumul de ouă seara nu este recomandat. Cei care suferă de boală de reflux gastroesofagian pot avea probleme cu somnul dacă mănâncă ouă înainte de culcare, deoarece conținutul de grăsimi din gălbenuși poate agrava simptomele, îngreunând astfel odihna. Indiferent dacă alegi sau nu să mănânci ouă la cină,
Asigură-te că iei ultima masă cu cel puțin 2-3 ore înainte de culcare, pentru a lăsa timp de digestie. Sunt sigur că te întrebi câte ouă e bine să mănânci. Există multe recomandări cu privire la consumul de ouă, dar indicația generală pentru persoanele sănătoase este de maxim 5-7 ouă pe săptămână. Această cantitate include ouăle consumate ca atare, dar și în alte preparate, ca de exemplu în prăjituri. Persoanele cu dislipidemii, adică tulburări ale metabolismului lipidic, ca și diabeticii, trebuie să aibă grijă la consumul de ouă. Eventual pot consuma doar albușul. Cum se depozitează ouăle? Este recomandat să ții ouăle la o temperatură constantă. De obicei, frigiderele au un suport special pentru ouă poziționat în ușă. Însă acesta nu este cel mai fericit loc, deoarece temperatura variază din cauza deschiderii constante a ușii. Dacă nu consumi ouăle foarte repede, pune-le mai bine pe raftul din mijloc al frigiderului, în spate. Cartonul cu ouă va fi astfel protejat de fluctuațiile de temperatură și ouăle vor rămâne proaspete mai mult timp. Cum e bine să consumi ouăle? Oul poate fi folosit mai ușor de organism dacă este preparat termic și nu consumat crud, deoarece astfel crește biodisponibilitatea proteinelor. Le poți fierbe și adăuga în salate și sandvișuri. Îți recomand să servești ouăle alături de legume crude sau gătite. Evită să le asociezi cu alimente foarte grase, ca maioneza, și prepare-le folosind o cantitate cât mai mică de ulei sau deloc. La final, o întrebare importantă. Sunt bune ouăle în dietele de slăbit? Fiind bogate în proteine și grăsimi, ouăle sunt o alegere excelentă dacă vrei să slăbești, deoarece te fac să te simți sătul pentru mai mult timp. Consumele de preferat fierte sau poșate și preparate cu cât mai puțin ulei, deoarece acesta crește valoarea calorică a preparatului final. Alege o tigaie antiaderentă pentru a găti omleta sau ouă ochiuri mai dietetic. Sper că aceste informații ți-au fost de folos.